ora de sexologie împreună cu Cătălin Talent. Despre ce este vorba veți vedea, dar urmăriți până la final acest videoclip, că s-ar putea ca pe jumătatea videoclipului să râzi sau să nu râzi, sau să dai să descoperi vorbe reale și vorbe nereale. Dar v-aș ruga foarte mult pentru început să dați follow la KTALENT, îl aveți jos în descriere, și vă mulțumesc foarte mult acelor persoane care mă urmărește pe mine să primească lecții de viață cu Cătălin Talent. Bineînțeles, avem aici sexologia lui Cătălin Talent. Haideți să vedem începutul. După cum știți, mulți copii din întreaga țară știu că barza aduc copiii. Dragi copii și dragi părinți, v-aș ruga foarte mult să nu vă mai mințiți reciproc. Și mi-aș fi dorit foarte mult să-i spui verde în față și lucrurilor pe nume că noi suntem aduși dintr-o femeie și dintr-un bărbat. Bineînțeles, doar dacă se plac. Ca cum ar fi în situațiile din România, deși cam greu să cred că copiii se fac din dragoste. Nu, copiii în România se fac de plictiseală. Atunci când o persoană nu are activitate, se gândește să facă copii în mod abuziv. De aceea vreau ca să învățați de la mine că în România copiii se fac în neștire, se fac orbește. Și atunci am ajuns la concluzia să cred că exact în stilul ăsta de viață mi s-a întâmplat și mie. Când două persoane se bulesc, la un moment dat femeia devine gravidă. După maxim 9 luni iese copilul. Copilul va fi la 2 luni, cum am fost eu, aruncat la tomberon. Și se manifestă chestia asta, ba că părinții nu au servici, ba că părinții nu au venituri, ba că părinții nu are din ce să-i întrețină. Și la un moment dat, bineînțeles, ajunge copilul, Cătălin, în tomberon. Și nu este de râs, pentru că s-ar putea să se întâmple și în situația ta. Dar tocmai ce vă explic lui dumneavoastră este că eu nu cunosc părinții și nu știu cine sunt părinții mei. Dar să țineți minte, dragi copii, că voi copii sunteți mințiți, că barza te-a adus, că rândunica te-a adus în cioc și mai multe chestii. Problema e în felul următor: părinții are puterea să te mintă pe tine că te-a adus barza. De ce? Pentru că le este rușine să-ți spună că ei la 12 noaptea, acești doi escroci se bulesc într-un pat de 2 persoane. Ei se întind, bineînțeles, și la un moment dat se bulesc. Cum ar fi? Acest aparat de pișătoare intră aici la femeie. Și după cum știți că poate majoritatea dintre dumneavoastră nu știți cum arată o chizdă. O chizdă a femeii arată în stilul acesta. Aici este gaura. Și bineînțeles, a bărbatului este în stilul acesta. Bine, e un pic belită. Dar nu bateți apropo că e ca o foarfecă. Bagă degetele pe astea două și o foarfecă. Bine, în situația mea, poate mulți dintre voi aveți pula mai groasă. În fine, nu mai contează. Bun. Și acum, mulți dintre voi nu o să știți cum se fac copii. Această aparatură intră în văzica femeii.
Și să știți că copiii ar trebui să se facă din dragoste, din iubire, nu să se facă pentru alocație. Bine, în situația dumneavoastră din România, copiii să fac ba de plictiseală, ba pentru alocație, ba pentru laptele și cornul, ba de plictiseală. Din mai multe motive se fac copii în România. De aceea am ajuns la concluzia să cred că mulți părinți au dreptul să-și mintă copiii că i-au adus barza. Și cum i-a adus barza? Barza i-a adus în cioc. Barza i-a adus în cioc, bineînțeles, da? Și a adus barza copilul, dar este minciună gogonată. Cum dracu se manifestă că copilul îi spune lui ăsta tată, lui ăsta mamă, când bărzoiul a adus? Dragi prieteni, mulți dintre voi ați spus că nu știți cum se fac copii. Ba da. Se introduce pe acest aparat, bineînțeles, se introduce și asta este chizda. Se introduce și la un moment dat se freacă. Se freacă ca un aparat. Dau la pompă, hei, s-a cam încins. Atunci când pula prinde miros, atunci iese din acest capăt, iese stropituri. După aceea stropiturile acestea se duce în femeie și atunci la femeie, după maxim 2 săptămâni, constă că s-a făcut copilul și că se reproduce copilul în burtă și de acolo își dă femeia seama că e deja gravidă cu un copil. Nu se știe ce fel, dacă e femeie, dacă e băiat, dacă e așa. După cum știți, după aceea stropește, bineînțeles, ca o ultimă scursură a societății și copilul e făcut. Poate mulți dintre voi nu știți să faceți copii și s-ar putea să vă apucați să vă dați la labă, să stropească în pizdă, bine mersi, și după aceea până când să ajungi la o pizdă, prima dată trebuie să o manipulezi cu fată dragă, nu fi tristă, fiindcă e păcat, lacrimile în pizdă există, nori adevărat, lacrima și nori în soare, lacrima ușor și surâsul în pizdă mi-apare graz îngrozitor. Și atunci, bărbatul ce face? Ia femeia, bineînțeles, și îi face opturi americane, dar până când să-i facă opturi americane, ajunge bărbatul respectiv, în timp ce mângâie femeia pe țâță, la bărbat, bineînțeles, aparatul de pișătoare nu mai e culcat. Da? Și atunci bărbatului îi se ridică și atunci pot să consider că îi bagă căpățâna exact la savarină. Și după aceea, exact cum v-am explicat, că copilul se face exact în stilul ăsta. Bărbat, femeie. Amândoi se învârt și se joacă de-a mama și de-a tata. Și atunci s-ar putea ca femeia să aibă un pic de mâzguță sau un pic de brânză în pizdă și atunci să aibă și bărbatul să aibă puțin de ketchup și maioneză pe capul pulii și atunci va ieși copilul făcut din brânză. Copilul s-ar putea să iasă spălăcit sau borac. Dar până când să ajungă copilul borac, bineînțeles, acești doi dobitoci
mincinoși că barza îi aduce în cioc, atunci ei să freacă, face dragoste și atunci începe să se mângâie unul pe altul, începe să-și ia limba în gură, baca asta a mâncat ceapă, baca asta a mâncat usturoi și atunci să face o spălăceală dracu în gura lor de pute, nu mai poți să te apropii. Și la un moment dat, bineînțeles, acești doi perverși numiți bărbat și femeie se ating reciproc și bărbatului se ridică aparatul de pișătoare și femeii se ridică lindicul. Ce dracu lindic, bă, că lindicul nu se scoală. Vă rog să notați fiecare. Da? Ce este pizda? Ăsta e lucrare de control. Ce este pizda? Vă rog să notați. Pizda este un ansamblu de piese care se reintroduce din carne, slănină, brânzeturi și checea maioneză. Cum ar fi? Pizda reprezintă o societate divină și divinitatea omenirii. Prin pizdă manifestăm următoarele: lindic, găureni, floceni, fundeni, pizdăreni și adânceni. Adică pizda costă doar slănină, slănină aprofundată, slănină pe marginea buzei. S-ar putea să găsiți checea, maioneză și, bineînțeles, brânză. Cum ar fi? Vă dau un exemplu. Acesta este un oval. Acum ziceți că e o minge, dar nu este minge. Eu vă fac acum un desen ce manifestă pizda. Pizda este o latură a bărbatului de sensibilitate. Cum ar fi și cum se manifestă? Pizda reprezintă certuri în familie. Pizda reprezintă stoarcere de bani pentru bărbați. Pizda constă în mai multe bățâieli, cum ar fi. Și vă dau un exemplu.